Totul a început când Selena a observat un comportament ciudat la ea însăși. De fapt, ea nu a observat nimic, a observat oamenii apropiați. Totuși, pentru că nu se întâmpla foarte des, nu au atras atenția. Uneori ea tresărea prin somn sau bolmojea sub nas, așa zicea niște cuvinte ceva care nu era clar. Cred că fiecare dintre voi, chiar și eu, am avut o astfel de experiență. Soțul ei sau persoanele care erau în apropiere atunci când ea dormea, i-au povestit niște lucruri despre care ea nu își amintea. Pentru a se convinge că face într-adevăr lucruri ciudate în somn, a decis să pună o cameră să înregistreze întreaga noapte, cum ea doarme. Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Aliena, iar astăzi vom discuta despre un subiect pe care eu îl ador, și anume somnul sau visele. Aș putea discuta la nesfârșit despre vise, paralizie în somn, etc. Când am văzut pentru prima oară videoclipurile Selenei, într-adevăr mi s-a părut că ceea ce se întâmplă acolo este ciudat. Dar apoi mi-am adus aminte că eu personal cunosc persoane cu asemenea apucături. Este important să înțelegem ce înseamnă somnambulismul și ce se întâmplă cu o persoană care experimentează un astfel de fenomen. La noi în Moldova mai spunem că ești lunatic și e clar că asta nu înseamnă că cineva merge pe lună. Dar că nu îi se poate întâmpla nimic rău în timp ce este somnambul, nu este deloc clar. Așadar, de ce o persoană este somnambulă? Totul se întâmplă din cauza neurotransmițătorilor din organism, a căror funcție principală este să blocheze mișcările mușchilor în timpul somnului. Totuși, pe acești neurotransmițători uneori îi apucă belca și nu își îndeplinesc funcția cum trebuie. În cazul somnambulismului, creierul continuă să doarmă, dar corpul se trezește și începe să facă lucruri pe autopilot. Asta s-a întâmplat cu Selena. S-a spus că în fiecare noapte face lucruri ciudate, despre care ea nu își amintea nimic. Totul se întâmpla deoarece în acele momente creierul ei dormea și nu înregistra ce se întâmplă. Acest lucru a continuat mult timp și Selena a început să filmeze cu o cameră și să se posteze online, câștigând o mulțime de vizualizări, până când a început să se împută treaba. Acesta este ultimul videoclip postat de ea și nu știu care a fost soarta ei ulterioară, dar sper că cineva a ajutat-o să depășească această situație. Teoretic, somnambulismul nu este periculos, dar un corp pe care nu poți să-l controlezi e ca un avion fără pilot. După cum știm, asemenea avioane rare ori aterizează cu bine. Dar dacă ar fi invers, adică un avion cu pilot, dar fără motoare. Hai să vă explic ce am în vedere. Deci, creierul dezactivează majoritatea mușchilor în timpul somnului, dar nu pe toți. De exemplu, păstrează mișcările ochilor. De aceea putem mișca ochii în timpul somnului REM, faza în care visăm cel mai mult. Dar dacă creierul se trezește înaintea corpului, adică vei fi conștient, dar incapabil să te miști, cu excepția ochilor. Și această stare se numește paralizie în somn. Aceasta este o stare între somn și realitate, ca și cum două lumi se amestecă. Știți ce mă disperă? Că dacă în visele normale poți visa frumos sau urât, în paralizia în somn vezi doar creaturi dezgustătoare și înfricoșătoare. De ce niciodată în timpul paraliziei în somn nu vine Moș Crăciun să-mi aducă niște cadouri? Voi ați avut așa ceva? Eu nu. Eu am momente când deasupra mea stau mai mulți draci și țipă ca debili. Rag așa tare, cântă înfricoșător, o gălăgie de asta. Sau stau așa nemișcată și aud cum la capul meu stă un drac, că îi simt prezența că e ceva malefic, îngrozitor, și picură câte o picătură de apă. Există 3 tipuri de paralizie în somn. Primul este preferatul meu și probabil cel mai inofensiv. Este atunci când simți că plutești. Ai senzația că ieși din propriul corp și zbori oriunde dorești. De obicei, în această stare, oamenii visează că se ridică din pat și zbor spre cer. Zic că e preferatul pentru că în Lucid Dreams am experimentat așa ceva. Și eu sper că nu era de fapt o paralizie în somn și era ceva mai mult, dar totuși probabil are vreo legătură. Al doilea tip este mai înfricoșător și se numește prezența. Dacă ați avut vreodată senzația că este cineva străin în cameră, atunci ați experimentat acest tip. Acest ceva poate lua diferite forme și înfățișări.
Dar tu totuși de fiecare dată simți că scopul lui este să îți facă ceva rău. Și da, eu am experimentat așa tip. Al treilea tip este cel mai înfricoșător. Și este vorba despre o ființă pe care nu doar o simți sau o vezi în colțul camerei, ci și poate să se așeze deasupra ta încercând să te sufoce. Adică să intre în contact fizic cu tine. Și asta este o experiență într-adevăr înfricoșătoare. Am avut o cunoștință care la un moment dat mi-a zis că el nu crede în Dumnezeu, dar crede în dracu, pentru că l-a văzut și mi-a povestit cum simțea că cineva îl sufocă și l-a văzut. Și atunci am început să mă râd și i-am zis că aceasta de fapt este paralizie în somn. Din fericire, eu nu am avut o astfel de experiență, dar crede-mă că cu al doilea tip prezența mi-a fost de ajuns. Deci da, nu am avut contact fizic cu nicio creatură, dar după cazul ăla în care am simțit prezența, eu nu mai dorm niciodată pe spate. M-a traumat pe viață, toate că au trecut deja vreo 3-4 ani de atunci. De ce nu pe spate? Stai până la sfârșitul videoclipului și vei înțelege. Da, și totuși, paralizia în somn tot timpul este o experiență de groază. Mă enervează că atunci când totul se simte foarte real, noi vedem și simțim creaturi de groază. Și în acel moment nu poți face nimic. Iar sentimentul că ești neputincios mă omoară. Ca să înțelegeți, eu eram 100% sigură că ceea ce se întâmplă este real. Deci mi-aduc aminte cum stăteam întinsă pe spate și încercam din toate puterile să ridic mâna. Părea să aibă 100 de kilograme. Deci eu simțeam persoana care era lângă mine, încercam din toate puterile să-l înțep așa cu unghiile, să-l trezesc, să mă ajute, să mă scape, dar eu nu puteam să fac nimic, înțelegeți? Nimic. Este exact ca acele povești despre operații în care Îți administrează anestezie generală, dar aceasta nu își face efectul complet și nu le poți spune doctorilor despre asta. deci simți tot, auzi tot, dar tu nu poți să faci nimic, absolut, deloc. Dar, din fericire, sunt aici să zic cum să ieși din această stare și mai exact ce trebuie să faci pentru a nu ajunge în o astfel de situație. Evident, nu sunt mama ta să zic ce să faci, dar totuși. Dacă petreci mult timp pe telefon înainte de culcare, creierul tău intră într-o fază mai activă, deoarece primește prea multă informație. Acest lucru influențează în mod negativ procesul de adormire. Mai pe scurt, încercați să adormiți fără telefon sau cel puțin o oră înainte de a dormi, nu stați în telefon. Și la sigur ce nu trebuie să faci dacă ai des paralizie în somn. Primul lucru. Nu dormi pe spate. Statisticile arată că 90% dintre persoanele care au experimentat un astfel de fenomen, paralizia în somn se întâmpla când adormeau pe spate. Așa că te-ai întors frumos pe o parte sau pe burtă și ai dormit liniștit. Dar ce să faci dacă deja te confrunți cu această stare? Cel mai probabil vei simți că membrele tale sunt extrem de grele și imposibil de mișcat. Totuși, trebuie să încerci din răsputeri să îți miști mâinile sau picioarele și să continui până nu reușești. Acest lucru ar putea ajuta ca neurotransmisătorii din creierul tău să își reia funcția normală. Eu am încercat această metodă și în cazul meu a funcționat. Nu garantez că în cazul vostru va funcționa. De exemplu, acest băiat nu a funcționat. Această poveste începe cu un tip care a pierdut stația de autobuz unde trebuia să coboare. Era o zi obișnuită, se întorcea de la muncă, stătea pe bancheta din spate a autobuzului, relaxat el așa uitându-se în telefon. Stând el așa în telefon, la un moment dat se trezește și realizează că este singur în autobuz și că a trecut de stația lui și că stația unde trebuia să coboare era cu 10 minute în urmă. Și astfel și-a dat seama că a adormit pe 10 minute. Nu era pentru prima oară când i s-a întâmplat așa ceva, iar motivul era că nu dormea suficient acasă. Și nu pentru că stătea toată noaptea în telefon și se juca. El pur și simplu nu putea adormi. Adesea se foia toată noaptea și adormea tocmai înspre dimineață. Aceasta este o problemă frecventă pentru persoanele care suferă de insomnie. În termeni simpli, este o afecțiune în care oamenii dorm mai puțin decât au nevoie sau deloc. Chestia e că problema lui nu era cauzată de această tulburare, ci de altceva. A încercat de mai multe ori să își rezolve problema. Somnifere, să se culce mai devreme, dar fără succes. Așa că a decis să ceară ajutor unui specialist. Însă specialistul nu era un medic, cum ar fi normal. Era un prieten de-al lui care cunoștea lucruri despre somn. Mike a povestit despre sentimentul de pericol inexplicabil pe care îl avea noaptea. Avea impresia că cineva ar putea intra în casa lui și să-i facă ceva rău. Avea un fel de paranoie, cu toate că își dădea seama că acest lucru este aproape imposibil. Nu reușea să scape de aceste gânduri. Și prietenul lui i-a sugerat să facă un experiment. Să instaleze o cameră pentru a înregistra tot ce se întâmplă în timpul nopții. Așa că au montat camera și l-au pus să doarmă. Mike s-a foit o vreme, dar într-un final, mai spre dimineață, a adormit. Și atunci a început partea interesantă. Se pare că Mike chiar a avut dreptate și cineva a intrat în casa lui. Dar de ce hoțul a fost vizibil
vizibil doar pe camera ultravioletă. Deci maica a avut dreptate, iar ceea ce credea că e paranoia, de fapt nu era deloc așa. Poate credeți că toate astea seamănă cu paralizie în somn. Dar știu că paralizia în somn este atunci când ai impresia că cineva stă pe tine și în realitate nu e așa. Sau ne-am înșelat tot timpul? Oamenii din comentarii s-au împărțit în două tipuri. Prima crede că sufletul lui Mike a fost vizitat de cineva și că cu o cameră obișnuită nu au putut să înregistreze asta. Cealaltă categorie crede că Mike și prietenul său au decis să filmeze un film de groază. Eu fac parte din categoria a doua. Dar dacă ar fi adevărat, în zilele noastre este foarte greu să demonstrezi acest lucru. Totul poate fi falsificat. Lumea deja nici nu mai crede că imaginele de pe lună sunt adevărate. Sau că imaginile din sateliți, precum că pământul este rotund, este fals. Deci nu poți avea încredere absolut în nimic. Revenim la somn. Faptul că somnul nu este complet studiat de știință este deja destul de tulburător. Deci, vreau să vă imaginați, niște extraterestri de pe o altă planetă ne observă și văd o astfel de imagine. Niște organisme vii, adică noi oamenii, care merg pe planetă și la un moment dat se culcă în niște pătrate ciudate pentru câteva ore. Apoi se trezesc și încep să meargă iar. Oare ce ar gândi ei? Totuși sunt niște teorii despre visuri. Și o să vă zic despre cele mai importante teorii dintre toate. Procesarea emoțiilor. Creierul nostru nu poate sta locului nici când dormim. Visele sunt ca un fel de after party pentru tot ce ni se întâmplă în acea zi. Ai avut o zi grea? Bam! Visezi chestii ciudate. Ai văzut un film horror? Poți să te trezești noaptea fugind de cine știe ce bau-bau. Consolidarea memoriei. Visele sunt un fel de hard discul creierului care încearcă să salveze ce e important și să șteargă mizeria. Dar na, mă rog, uneori o mai ia razna și visezi tot felul de ciudățenii. Gen căprioare formate din fructe sau să vorbești cu un câine. Simularea scenariilor de viață. Unii zic că visele te ajută să rezolvi probleme. Gen, dacă ai o dilemă, creierul îți bagă o simulare în vis să vezi cum ar fi. E ca un trailer pentru viața reală. Și mai e o chestie. Visele sunt ca un fel de detox emoțional. Dacă ai fost nervos, supărat sau îndrăgostit, creierul încearcă să facă ordine în tot haosul ăsta când dormi. Deci, practic, visele sunt o combinație de curățenie generală, procesare de date și filme SF pe gratis direct de la creierul tău. Scurt, visezi pentru că altfel ți-ar fierbe creierul de la atâtea gânduri. Ce știm sigur e că somnul este un proces necesar pentru ca organismul nostru să se odihnească. După ce organismul se liniștește, Începe să proceseze toate informațiile din ziua respectivă. ca și cum ar scrie o carte, ia amintirile noastre și le organizează. Dar dacă de fapt e invers și în loc ca memoria noastră să organizeze informațiile pe rafturi, ea de fapt ia acele cărți de pe rafturi. Pentru a înțelege mai bine ce vreau să vă spun, haideți să ascultăm un experiment interesant. La o universitate, studenții au fost rugați să noteze pe o foaie cele mai memorabile evenimente din ziua lor. Apoi, pe o altă foaie, să scrie ce au visat ultima dată. Rezultatul a fost că 65% dintre ei, evenimentele din vis corespundeau într-o mare măsură cu cele din realitate. Adică în vis ei vedeau ceea ce li se întâmplase în aceeași zi. Dar dacă totul funcționează invers, dacă ceea ce ni se întâmplă în timpul zilei este de fapt o consecință a ceea ce am văzut în vis. Dar atunci întrebarea ar fi de unde vine această informație. Apropo, această teorie ar putea confirma că trăim într-o simulare. Adică visul ar putea fi doar o informație încărcată în noi. Și atunci ar fi clar de ce experimentăm starea de deja vu. Acea senzație că ceva ni s-a mai întâmplat deja. Da, mi-aș dori eu să cunosc sensul universului, dar care univers că noi nici măcar în vise nu ne putem lămuri. Cu voi a fost Aliena, atât pentru azi, vă mulțumesc mult că v-ați uitat până la urmă. Nu uitați să dați apreciere și să vă abonați. Și scrieți neapărat în comentarii dacă ați experimentat vreodată paralizia în somn. Chiar vreau să știu. Și cum ați ieșit din ea. Aveți grijă de voi și nu dormiți pe spate. Pa, pa!